Fete și băieți în stare de radio. Azi, un băiat la butoane. Claudiu Jojatu. Bună ziua! Iată că am început emisiunea de astăzi cu o mică bâlbă. Eram concentrat aici la ce se întâmplă, că mi intrase o piesă peste și s-a întâmplat o extorsiune și uitasem să-mi trag microfonul în fața organului producător de sunete numit și gură. Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit! Sunt Claudiu Jojatu, omul cu care vă auziți odată la 2 săptămâni, marțea, și vorbim despre antreprenori, digital, tehnologie, freelancing, business și tot felul de lucruri de genul ăsta, care pare că sunt interesante, că am primit feedback bun. Așa că am decis să invit pe cineva, tot din tehnologie. Am mai avut oameni care au făcut produse digitale, au făcut startup-uri digitale, care fac software development, dar nu am avut niciodată un invitat care să facă outsourcing și offshoring de personal, adică să aducă proiecte din afară, din țările care plătesc mai bine și care caută resurse de programatori și de developeri care fac treabă foarte, foarte bună. Invitatul de astăzi se numește Mișu Vlad, pe numele lui din buletin Mihail Alexandru Vlad, și este antreprenor de 30 de ani. Wow! Este fondator și CEO al Softia, o companie în domeniul serviciilor de dezvoltare software și staffing pe piața din România. Este originar din Tulcea. Primii 8 ani de școală i-a urmat în cadrul liceului de artă din oraș, deci de la artă a trecut la software development și apoi s-a dus la facultatea de automatică și calculatoare din cadrul Politehnicii București. În 2014, în timpul studenției, când locuia într-o cameră de cămin din regie, s-a apucat de freelancing. Iată, aproape de ce facem noi cu proiectul nostru. Cred că e cortina un pic cam tare și mă deranjează. Și ușor a crescut într-un business. Și gata cu introducerea mea, că nu vreau să vă plictisesc prea tare. O să las pe Mișu să vă salute și să se prezinte. Salutare, Mișu! Salutare, Claudiu, mulțumesc de invitație. Cu mare drag, eu mă bucur că ai avut timp. Știu că e destul de complicat la ora asta pentru un antreprenor să-și rupă 3 ore din programul de lucru să vină coace și îți mulțumesc foarte mult, apreciez că ai făcut asta. Știu că ești foarte ocupat. În regulă, pentru momente de asta plăcute găsim mereu timp și găsim mereu disponibilitate. Mișto! Hai să începem cu începutul. Cine este Mișu Vlad? Mișu Vlad e un programator, pianist, antreprenor în domeniul tehnologiei. Povestea mea începe undeva în 2014, când eram student la automatică și mă gândeam eu că aș putea să mă întrețin din freelancing. Încet dezvoltam tot felul de aplicații, am văzut că mă pricep destul de bine la treaba asta. Când era asta? Păi asta era în 2014, m-am apucat și în 2016 au venit oportunitățile, dar între timp am lucrat pe cont propriu, livram tot felul de aplicații, scriam software pentru tot felul de clienți. Și undeva pe 2016 vine unul dintre principalii mei clienți și îmi zice: Mișu, we need more Mișus. Atunci mi-a spus că da, avem niște idei, avem oportunitatea asta, dacă tu găsești oameni pertinenți lângă tine, eu cred că pot să dau suficient de multă muncă ca să crești. Mișto, foarte tare. Aveam 2 prieteni apropiați, mai făceam noi programare, ne cunoșteam de pe la muncă și am decis că hai să mergem la oportunitatea asta. Cred că e ceva, nu știam ce, dar cred că e ceva. Ai simțit-o acolo, nu? Da. Ne-am făcut repede mulți. Noi inițial vreau să fim 10, cam asta mi era targetul și astăzi suntem 91. 91. Da, și mai avem, câteva zeci de poziții de acoperit, deci trecem de 100 sănătos, cred că anul ăsta. Bun. Care este povestea Softia sau ce înseamnă Softia? Că am spus de tine, dar n-am spus și de business-ul pe care l-ai creat. Iată, de la o joacă de freelancer, de la o joacă la freelancer, la antreprenor cu, hai să fim și noi vreo 10, la antreprenor cu 90 plus de angajați. Wow! Băi, noi la origine suntem oameni tehnici cu toții. Noi știm să facem software și așa ne-am lansat.
La început aveam de inovat, deci ar trebui să venim noi cu arhitecturile noastre și ideile noastre de a duce câteva proiecte la bun sfârșit. Ca mai apoi să dovedim că oamenii ăștia chiar facă treabă bună și uite că se poate și pot scala și din ce în ce mai mulți oameni au venit și să ne spună noi avem programatori ca ai voștri. Și așa crește. Inițial făceam 100% dezvoltare, ca mai apoi să ne, shiftăm către o poziție de asta de staffing și nearshore, offshore. Bine, noi facem mai mult offshore că suntem peste ocean, dar în general construim echipe tehnice pe care le punem la dispoziția companiilor care au nevoie de personal de specialitate să mențină, să dezvolte produsele lor de software. Hai că ai spus o grămadă de termeni de ăștia pe care probabil mă aștept că unii dintre ascultătorii noștri nu-i cunosc. Înainte să ascultăm muzică, care e diferența sau ce înseamnă offshoring, nearshoring, outsourcing și toate lucrurile astea de care am auzit și pe la știri în ultima perioadă se vorbește din ce în ce mai mult în contextul ăsta de software development? Băi, în teorie ele ar trebui să fie sau se întâlnesc cam în același loc. Dacă mă întreb, un outsourcing făcut bine se transformă în staffing. Outsourcing-ul tehnic e implementarea unei idei de software cu personal extern. Acei oameni care scriu aplicația nu sunt în echipa ta, nu sunt în compania ta, ci te duci la o companie tehnică care se pricepe la treaba asta și traduce în cod și în software, în aplicație, ideea ta. Ok. În practică, în schimb, orice proiect de software, orice produs de software nu se termină niciodată. El are un continuous state of development, o stare continuă de dezvoltare. Întotdeauna adaugi feature-uri noi, le îmbunătățești pe cele pe care le ai, faci și design-uri, adaugi ecrane noi și așa mai departe. O updatezi, adaugi tehnologii noi. Ce spun eu este ongoing work. Outsourcing-ul ce are din capul locului e foarte bine definit, o durată de timp, un buget și un scop. Bă, noi facem produsul ăsta care să facă asta și asta și asta în timpul ăsta. Și dezvoltatorul nu lucrează direct pentru tine, ci el poate să lucreze și pe alte proiecte dacă timpul îi permite. Da, absolut. Dar într-un final, dacă ajungi la succes unde trebuie să ajungi, că doar de asta faci o aplicație de software să meargă și să o folosească, sigur, există și eșecuri, dar nu le-am cunoscut. Trebuie să te gândești la aplicația asta pe termen lung, trebuie dezvoltată constant și atunci tot cu aceeași echipă cu care ai dezvoltat produsul inițial o vei face, aia cunosc ce este acolo și aia știu cum să ducă la următorul nivel aplicația ta. Ok, asta e outsourcing-ul și ce este offshoring-ul? Offshoring-ul e, dar nu știu dacă e offshoring, e staffing dacă Staffing, vrei. ok. Offshoring e doar locația. Offshoring e atunci când ești în poziția unui om care deja are software-ul și la fel cum am zis, să-l dezvolte. Gândește în conceptul pandemiei, a venit foarte multă cerere pe digitalizare, experiențe de astea digitale pentru orice interacțiune și atunci ai nevoie de forțe de muncă, manpower, de calitate, că toată lumea o caută pe asta. Și așa există companiile noastre care își folosesc infrastructura și platformele de recrutare, dacă vrei, și de human resources, ca să te ajute în ideea asta. Fie cu oameni pe care deja îi au, fie cu folosindu-și infrastructura, construiesc echipele pe baza nevoilor și de acolo construim o mare echipă internațională. Deci e practic o echipă pe care clientul o folosește resursele din echipa aia pe ce are el nevoie și e ca un fel de angajat al lui, dar peste mări și țări. Da, ca un fel de parte a echipei lui, dar lui nu-i pasă de treaba asta de salarii, human resources, beneficii, concedii și așa mai departe. El se bucură doar de produsul finit, omul care livrează pentru platforma lui, versus tot overhead-ul ăsta care înseamnă managementul de personal, calculatoare, birouri și așa mai departe. Am pregătit niște news pentru voi și înainte o să fac o comparație poate un pic forțată și corectează-mă dacă vorbesc prostii. E cumva diferența între leasing operațional și leasing financiar. Poți să o privești așa. Un pic forțată, dar pentru exemplificare. Exact. Bun. Mișu Vlad, vorbim despre piața de software development, outsourcing și staffing am zis software development deja, din România. Ascultăm niște news, că mi se pare că e fix ce trebuie și revenim să continuăm discuția.
am revenit cu Mihail Alexandru Vlad, cunoscut și sub numele de Mișu Vlad de la Softia, compania de software development și outsourcing și staffing din România. În pauză, cât voi ascultați muzică, eu am stat de vorbă un pic cu Mișu și mi-a povestit că a fost nominalizat la cel mai recent Forbes 30 Under 30. Felicitări! Mulțumesc! Ce înseamnă pentru tine chestia asta? Hai, e momentul ăla de... mulțumesc! Băi, nu știu ce să zic. Cred că raportarea mea e... Ați aflat și voi. Da, nu o văd ca o mare realizare. E doar o consecință a trebii pe care noi o facem și cu toate că e personal așa remarca asta, eu cred că e la toată lumea din Softia care e lângă mine și mă ajută să împingem compania asta și mai departe. Mișto. E plăcut, dar mă iau așa, ca un premiu pentru grup, eu iau premiu pentru grup și le dau lor, ca lor e mare parte meritul. Păi da, în final, un antreprenor fără angajați e un Sancho Panza, Eu cred că un om fără oameni este... Da. Cred că dacă nu ai oameni lângă tine, ești doar singur la tine în creier și cu cine te bucuri. Exact. Da, eu am ratat să primesc această distincție. Da, pe lucrăm la 40 Under 40. Exact. Trebuie să creăm un 40 Under 40. Bun, ai ajuns să ai echipa asta de 90 de oameni, să fii văzut în piață, în industrie aici, ca un om care face lucruri mișto și face lucrurile să se întâmple. Vreau să facem un pas înapoi și să vorbim despre provocările pe care le-ai avut la început și în călătoria asta, mă rog, care e o călătorie work in progress, că da, încă merge. Încă merge și încă mai ai mult de descoperit, crescut și făcut lucruri. Dar care au fost provocările? Băi, acum, nu știu dacă ar fi cea mai mare provocare, asta ar fi Softia, să jonglezi în continuu cu atâtea mingi și să mai și alergi în timpul ăsta. Dar cred că aș numi, nu știu, poate challenging și changing, că e life-changing. Eu obișnuiam să mă implic destul de tare în ce facem noi la Softia, cel puțin la început vreau să fiu implicat ca să dovedim că putem, suntem pertinenți, să ne mulțumim clienții. Ușor, ca să poți să scalezi, trebuie să mai lași din mână lucruri pe seama altora și să încrezi în ei. Cred că asta pentru mine a fost câteodată sfârșitor, că uite, codul meu nu mai e acolo și ce-o fi de produsul ăsta fără mine, dar se poate și fără tine. Se poate, nu? Da, trebuie doar să ai încredere în oameni și de acolo the sky is the limit. Deci la finalul zilei să lași din mână, să nu mai faci atâta micromanagement și să lași oamenii să se desfășoare și să existe așa cum sunt ei. Let people be. Știu și ei să facă treburi, poate că nu le fac ca tine, dar s-ar putea să le facă mai bine ca tine, dar le fac 100% diferit decât tine și trebuie să accepti asta. Da. Mai scrii cod? Băi da, mai scriu ca să mă joc eu, dar nu în... Nu comercial. Da, nu în contextul Softia, mă mai joc eu foarte mult prin cod, că e în continuare o pasiune. Bun. Uite, aș vrea să facem un mic exercițiu. Am auzit de foarte multe ori întrebarea și la noi în comunitate, dar și în diverse alte contexte. Cum începi? Și cumva provocarea mea pentru tine ar fi așa, ai deschis firma de software development. Care este primul lucru pe care îl faci? Cel mai important ca proaspăt business owner, proaspăt antreprenor în software development. Față de ieri când n-aveai firmă. Față de ieri când, da, aveai doar o idee. Aha. E un exercițiu. Ok. Bă, cred că ce a zice este să pui pantalonii pe tine și te duci la muncă. Show up and do the work consistently, it's key. Atâta vreme cât ești consistent și bănuiesc că dacă ai deschis un business deja, ai ceva interes pentru serviciile pe care tu le dai, keep doing that. Și gândește-te că în ce ai început acum trebuie să dureze mulți ani de zile și tu s-ar putea să și obosești pe parcurs și asigură-te că lângă tine ai oameni. Singur nu se poate și dacă ești deasupra tuturor întotdeauna, încerci să le controlezi pe toate, te miști cam încet. Da, în decembrie anul ăsta fac 10 ani de când am deschis prima versiune de agenție. Că între timp am închis-o o perioadă, am redeschis-o cu altă structură, alt nume. Și primii ani au fost foarte grei fix pe chestia asta, că trebuia eu să fiu prezent și să fac absolut totul. Acum am înțeles și ușor am început să las din mână, dar overnight success takes 10 years, vorba englezului, nu? Da. Ai nevoie de 10 ani ca să vezi de fapt acel succes care a venit peste Absolut. noapte. Majoritatea startup-urilor eșuează în primii 5 ani.
Și astea sunt 90 și ceva la 100 din Da. startup-uri. Știi că și fondurile de investiții care bagă bani în și susțin startup-urile astea, știi că ele, de fapt, jocul este în zona asta de bagă în 10, 9 probabil vor da greș, dar aia una care are succes, acel produs digital care are succes, acoperă și pierderile pe celelalte 9. Și dacă vorbim de new tech, inovație, o să găsești acolo o piață care încă nu e exploatată și s-ar putea să găsești 10x, 20x, pentru că pur și simplu nu era nimeni acolo. Da, exact. The Blue Ocean Strategy se cheamă și este o carte foarte interesantă pentru toți cei interesați de antreprenoriat și de antreprenoriatul ăsta în zona de inovație mai degrabă. Blue Ocean Strategy și prezintă exact. Da, o să țin minte. Da? Nu l-ai citit-o? Nu. Data viitoare când ne vedem îți aduc. Absolut. Gata, am reținut. Bun, cum se prezintă piața în momentul ăsta după 2 ani de pandemie? Acum, iată, de câteva luni cu tot felul de probleme pe care le știm, Ucraina, Belarus, Rusia, care erau piețe mari, absorbeau foarte multă capacitate de scris cod, de software development. Cum ai simțit ultima perioadă? În explozie. Așa fierbinte n-am văzut-o niciodată. E în plină expansiune și, în primul rând, mulțumită, cu ghilimele de rigoare, războiului de la graniță. Deodată gândiți-vă că 1 milion de oameni, de specialiști, fie au dispărut, fie nu-și mai pot desfășura activitatea în parametrii normali. No. Și asta pentru noi, țările din NATO, din Europa Centrală și de Est, e o super mare oportunitate. Deodată, jumătate din competitorii noștri internaționali nu mai sunt. Da. Și asta înseamnă pentru noi, unul, suflecat de mâneci, avem de muncă și nu cred că a adus mari schimbări pandemia. Pandemia cred că a accelerat foarte mult business-urile noastre. Tu ești un om căruia îi place să meargă la birou, tu ești un people's person, ți-ți place să interacționezi, să ai oameni în jurul tău, să vorbești cu oamenii și să fii acolo, nu după nu știu ecran. Dacă e despre a fi lângă oameni, că nu sunt așa mulți la birou, dar mie îmi place foarte mult, nu știu, mă trezesc dimineața, fac dușulețul, pun cămășuța și mă duc. E, nu știu, ritualul al meu de dimineață și mă mut în mindset-ul ăsta de muncă și mă simt mult mai productiv. Plus că le separ foarte bine munca și viața. Da. Voi n-ați renunțat la birou, încă mai aveți fizic biroul, nu? Am micșorat. L-ați micșorat. Dar nu am renunțat. Avem loc. Am înțeles. Și au început să se întoarcă oamenii cât de cât? Băi, sporadic, dar ca regulă fiecare proiect și-a ales ei o zi din săptămână și în ziua aia ei vin în fiecare săptămână. Nu obligăm pe nimeni să vină la birou. Deja noi ne-am extins recrutarea pe teritoriul întregii țări. Avem din ce în ce mai mulți oameni care nu mai sunt în București și atunci, nu știu, echipa ne-a dovedit că livrează foarte bine și funcționează foarte bine în remote. Noi ne-am adaptat remote-ului extraordinar de bine și nu văd de ce aș impune oricui să vină la birou. Îmi place să se vină la birou, dar doar pentru că vrem să venim, nu pentru că trebuie să venim. Da, mi se pare foarte interesant că discuția asta se tot poartă. E un debate foarte aprins, în special pe LinkedIn și în zona profesională, că trebuie să vină la birou. Ba, nu trebuie să vină la birou. Părerea mea, așa, am mai vorbit și eu cu oameni, părerea mea este că, cred că hibridul, de fapt, este viitorul apropiat, că nu știu ce se va întâmpla peste 10 ani, dar hibridul este pe de-o parte și pe partea cealaltă mi se pare că este mai degrabă responsabilitatea business-ului să creeze un mediu în care angajatul să-și dorească să vină. Da, cât mai mult. Asta așa vreau și eu să mă poziționez, să ne poziționăm. Noi încercăm să atragem lumea la birou, nu de cum să impunem. La noi la birou e mișto că se râde mult, e o atmosferă drăguță, dar nu trebuie să vii. Atâta timp cât îți faci treaba. Absolut. De ce ar trebui să impun locații? Da. Plus că acum, sunt din toată țara, avem mulți oameni în Iași, mulți oameni în Brașov. De ce? Da. Păi și cum faci? Ce faci ca să încerci să-i atragi? Noi ne-am gândit foarte mult la evenimente de astea in person. Acum că se poate și că nu mai e așa multă pandemie, facem evenimente în persoană. Am fost să strângem gunoaie prin pădurea Băneasa, încercăm să organizăm tot felul de petreceri. Acum vine petrecerea companiei. Da, am tot amânat-o din cauza valului, nu mai știu cât era atunci. Și n-am vrut să pun pe nimeni în pericol și acum vine. Se
apropie, de-abia o aștept. Wow! Da. Felicitări! Mulțumesc. Hai să, dacă tot e cu petrecere, să mai ascultăm și niște muzică. Absolut. De-aia, ascultătorii noștri vin pentru muzică, ocazional întreruptă de niște oameni care vorbesc lucruri interesante. Super. Am revenit la jumătatea discuției, iată, este și 36, 37, mai avem un pic de discutat, cu Mișu Vlad de la Softia, cum spuneam mai devreme pentru cei care n-au ascultat, iar pentru cei care, îmi place foarte mult să zic asta, iar pentru cei care au deschis radiourile mai târziu, Softia este o companie de software development, outsourcing și staffing și discutăm despre piața de software development internațional. Bun, e clar că este în piață din ce în ce mai multă cerere pentru oameni care scriu cod. Da? Pentru software developers, software engineers și oameni specializați care să producă aceste invenții digitale, nu? Să producă aceste produse. Doamne, deci nu e nicio emisiune prin care să nu spun o prostie, iată. Asta înseamnă că sunt și mulți oameni care se uită către o reconversie profesională în direcția asta sau către o abordare, să se ducă în direcția asta. Ce sfaturi le-ai da oamenilor care acum vor să se apuce să învețe asta? Că e de viitor, e clar. Băi, nu știu ce să zic, nu prea m-am confruntat eu cu treaba asta, dar vă zic cum am învățat eu și cred că ce a zice unuia care vrea să facă o reconversie, i-a zice du-te și fă un site. Cred că dacă faci un site, cu toată complexitatea lui, te trece prin multe, nu știu, etape, procese, tot ce presupune fenomenul ăsta și cred că la final poți să înțelegi dacă ești făcut sau nu pentru asta. Meseria noastră mai vine și cu o parte de asta nativă și de înclinație. S-ar putea să nu fii înclinat către partea asta de științe exacte despre cum funcționează mecanismele din spate. Dar asta nu înseamnă că ești mai slab. Eu cred că dacă judeci un pește toată viața lui după abilitatea lui de a se urca în copac, o să fie ultimul întotdeauna. Dar reconversia profesională aș face așa. Încearcă să faci un site, vezi dacă ți iese și mai fă unul după aia. Și după aia angajează-te și spune că le-ai făcut pe astea două, că lumea o să vadă valoare în treaba asta. Sau dacă nu ți iese, nu ți iese și iar în regulă. Nu te chinui. S-ar putea să ajungi să te chinui și să vezi că câțiva ani mai târziu nu-i de tine. Da. Și nu e rău că nu-i de tine. Nu toată lumea trebuie să fie IT. E ok. Mi se pare foarte interesant exemplul tău, pentru că atunci când te apuci să faci un site, la finalul zilei este cam cea mai simplă, e prima treaptă atunci când vorbești despre software development. Clar. Și mi se pare interesant că te trece de fapt prin toate etapele. Gândit arhitectura site-ului, gândită partea de interfață, da? Exact. Cum arată site-ul, apoi gândită partea de experiență, cum interacționează oamenii cu interfața ta. Te trece prin toate. Da. Te gândești la un produs finit, cum ar trebui să fie, îl faci cum te gândești tu și înveți căutând pe net. Cine și închipuie că există programatori în piață care scriu totul din cap, țin să vă dezamăgesc un pic, dacă ar pica Stack Overflow, cred că n-ar mai merge niciun soft pe aici, pe la noi. Da, deci aia e fruntea. Programatorii în general, ăia și aia bun și aia slab, merg cu Google în continuu, caută răspunsuri și abordări la problemele lor. Nimeni nu le știe pe toate, ci doar știu cum să caute. Ai spus că nu toată lumea, s-ar putea ca nu toată lumea să fie făcută pentru asta sau să-i placă la finalul zilei să facă asta cu plăcere și să nu aibă neapărat gândirea din spate. Cam de ce abilități are nevoie un om să poată să facă asta? Pentru că, iată, ai acum 90 de angajați, prin mână probabil ți-au trecut niște sute de angajați, deci ai văzut niște pattern-uri și probabil aveți și o serie de parametri după care alegeți oamenii. Da, e nevoie de foarte multă gândire critică și o înclinație așa spre mate. Cred că fără mate nu prea se poate în lumea noastră. Cu toate că nu o vezi, dar există nenumărate părți de cod sau algoritmi pe care trebuie să le scrii și soluții pe care trebuie să le vii gândindu-te matematic la ce se întâmplă acolo. Super, nu e multe, că nu-ți trebuie integrale și chestii de astea, dar dacă nu o vezi nativ, s-ar putea să nu o vezi niciodată și mai multe chinui. Așa o văd.
Da, am auzit exemplul ăsta de dacă nu reușești să înțelegi if this then that, dacă fac asta se întâmplă asta, dacă fac asta se întâmplă asta, dacă nu fac asta se întâmplă asta, s-ar putea să-ți fie mult mai greu. E gândire de asta inginerească, e de a te prinde cum merge, când învârte roata și ce fel de mecanisme sunt în jurul ei. Cam așa aș defini eu. Bun, vreau să te mai întreb de partea de clienți. Pentru că voi lucrați cu companii internaționale, din afara României. Cum ajung ei la voi? Sau cum ajungeți voi la ei? Băi, sunt pe două ramuri, dacă vrei. Prima și cea mai importantă vine de acolo, de la recomandare. Cineva care a lucrat cu noi în alte părți și ne cunoaște. Noi de obicei suntem abordabili și ne place să fim parteneri în ce facem. Discutăm deschis despre problemele pe care trebuie să le rezolvăm și căutăm soluții împreună. Nu mi-a făcut niciodată să mă raportez ca noi și ei, noi, cei din Softia și ei, clienții noștri. Nu, echipele noastre vin în componența echipelor lor și nu e mare diferență între noi și asta dezvoltă relații foarte mult personale și în momentul în care ai nevoie de chestii similare, hei, știu eu pe cineva care o face cum trebuie și ne sună, asta e una și e foarte solidă. De ce solidă? Pentru că putem și noi să prezentăm pretențiile noastre și să fie satisfăcute, pentru că știu acei oameni că vor primi exact ceea ce caută. Și varianta 2, organic pe business development, în care avem pe cineva care merge din poartă în poartă și spune: ia uite ce frumos facem noi lucrurile pe la Softia, cam asta ar fi abordarea. În termen de marketing se numește push marketing și pull marketing și cam așa e și la voi pe partea asta de vânzare. Partea de pull, acolo unde atrageți voi clienții către voi, recomandări, ce mai faceți, proiecte, portofoliu și toate cele, și push acolo unde împingeți mesajul vostru către clienți. Ce am învățat din Softia este 100% că succesul aduce alte succese. Tu fă o treabă bună că se va găsi loc pentru tine întotdeauna. Ok, deci la finalul zilei, are sens, pentru că la finalul zilei un client mulțumit îți va mai aduce alt client mulțumit care îți va mai duce sau și... el, dacă tu aduci valoare în produsul lui și produsul lui crește, asta înseamnă bunăstare pentru toată lumea, nu se debarasează de tine ca și prestator, pentru că de ce ar face? Da, și cred că îmi place foarte mult cheia asta de boltă pe care ai dat-o cu atenția la calitate. Da. E să tai cutting corners, știi? Să încerci să găsești scurtături către... Merge o dată, merge de 2 ori. Depinde de ce vrei să faci. Dacă vrei să faci un go-to-market rapid și ai dovedit investitorilor că trebuie un MVP, luăm pe toate scurtăturile posibile că trebuie să aducem acolo. Dacă vrei să faci un produs în schimb care scalează și care susține milioane de oameni, acolo chiar trebuie să faci bine, că altfel nu are cum să funcționeze. Va grăpa. Da. De unde aveți, dacă pot să întreb, că s-ar putea să fie informație confidențială, de unde aveți cei mai mulți clienți geografic vorbind? Statele Unite. SUA, da. Și de ce vine în România? Păi, acolo a fost oportunitatea mea inițială și acolo mi-am construit eu rețeaua de oameni. Deci tot de network effect. Absolut. Ce am pus eu ca și target pentru business development este Uniunea Europeană, că noi chiar nu am lucrat cu nimeni din Uniunea Europeană. Vrem și noi să ne trezim la ora 10 să fie și el treaz cu noi. Cam așa ne gândim. Minus cât? Minus 6, minus 9, nu? Ce sunt 8, că mergem mult pe Central Time, pe partea aia de Dallas, Chicago, dar apare oportunități și din California și mai New York. Sunt peste tot. E drăguț. Da, dar e deja prânz când se trezesc ei. Absolut, da. Cred că asta a fost și un selling point, dacă vrei, pentru noi, pentru că avem fluxul ăsta continuu de 24 de ore. Tu te și culcă, te scrie ce avem de făcut și noi ne trezim dimineața, le facem și când vine după amiaza seara, nu prea mai are nimeni chef de muncă la noi pe bătătură și se termină drăguț prin un handover de uite ce am făcut astăzi, toată lumea se trezește în pozitiv, ia uite câte treburi au făcut oameni din România și e un flow care chiar merge. Da, fabrica produce în permanență. Când ce dormi tu. Da, când tu dormi, el face lucruri, când el doarme, tu și nu mai faci poate, ți poți povesti cum a fost ziua mea și ce probleme am, ce am livrat astăzi, cu ce trebuie să mă ajuți și funcționează foarte bine. Suntem bine puși. Cum suntem văzuți noi ca piață românească prin comparație în primul rând cu vecinii noștri? Pentru că Polonia stă foarte bine, Ungaria stă destul de bine, Ucraina stătea și va sta iarăși bine odată ce se opresc lucrurile, dar mai este și competiția în zona India, Filipine și țările care sunt
ca prețuri sesizabil mai jos, dar cred că și din punct de vedere calitate s-ar putea să fie un pic mai jos. Nici în zonele alea nu mai e. Nu mai e așa mare diferența, da. nu? Cred că noi, dacă vrei să găsești aturile românilor în piața asta, aș zice o societate totuși occidentală. Nu ne gândim mai în ansamblu la probleme. Am văzut pe cineva făcând o comparație cu India, despre care eu am o opinie foarte bună, am cunoscut niște oameni foarte deștepți pe acolo, dar în momentul când au, nu știu, de și le dai o mănușă pe care trebuie să o facă, ca și fabrică, o să vezi că ți-o face cu un deget versus un european, o cineva cu care pune și degete, mai pune și un desen pe ea, se gândește mai în ansamblu, nu doar execută, ci își aduce și el o contribuție la ce au de livrat. Legate competiția asta locală, ca și Europa Centrală și de Est, n-aș face mari comparații, că și ei au societăți similare nouă. Cred că românii au, în schimb, față de alții, foarte bună engleză. Noi suntem vorbitori de engleză, nu știu de ce, poate că nu ne dublau desenele când eram copii. Ne uitam la Cartoon Network, nu înțelegea nimeni. Simt și eu acum aminte că mă uitam cu sora mea la Two Stupid Dogs pe Cartoon Network și nu înțelegeam nimica, dar ne uitam. Da, asta e și teoria mea, că la nivel mediu, da, avem o engleză un picuț mai bună decât a țărilor care preponderent dublau. Bine, noi și fensuim cu expresii în engleză, sună mai bine în engleză, cred că și de acolo. Uite, avem client acum, avem 3 clienți, Elveția, Cehia și Germania. Și ei nu romglezesc, ei o germglezează, da? Deci și ei sunt cu expresiile astea, inclusiv în site-uri. Deci văzută în site-uri în care era bam, 3 cuvinte în engleză. Cea mai comică treabă e că americanii folosesc spaniola, cum nu folosim noi engleza. Și e super comică. Lumea noastră spune așa, că te uiți la telenovele de folosit spaniola, e acolo e the thing. Mișto. Uite, avem pregătită publicitate, niște muzică și după aia încheiem. Și s-a terminat și emisiunea de astăzi. Este sezonul 3, emisiunea 6. Mai am un pic să fac 2 ani de când am emisiunea asta și sunt foarte, foarte mândru de mine și sunt foarte mândru și de voi și vă mulțumesc mult că mă ascultați odată la fiecare 2 marți. Am fost cu Mișu Vlad de la Softia, founder și CEO la Softia, companie de software development, outsourcing și staffing. Am învățat și o placă, da, exact. În încheiere, dacă vor oamenii să rămână conectați la lucrurile pe care le faceți, la noutăți și ce se mai întâmplă cu business-ul vostru, unde vă găsesc oamenii și unde pot să ia legătura cu voi în cazul în care vor să lucreze cu voi? Softia.ro ar fi Basecamp-ul, de acolo pornim, dar suntem extrem de activi și pe Facebook, și pe LinkedIn, și pe Insta. Ne găsim pe acolo. Și o să vedeți cât de multe lucruri drăguțe postăm continuu, avem niște asistenți foarte buni. Super tare. Mișu, mersi mult de tot pentru timpul acordat. Vă mulțumesc încă o dată și vouă, pentru că, așa cum zicea Mișu, că fără angajații lui business-ul nu ar fi, așa este și cazul meu, fără ascultători eu n-aș fi aici, aș fi un nebun care ar vorbi la o măciulie neagră. Ce se întâmplă aici? Vă mulțumesc mult de tot, ne reauzim peste 2 săptămâni. Să aveți o zi cât mai minunată. V-am pupat, papa! Ciao! Claudiu Jojatu, fete și băieți în stare de radio. Azi un băiat la butoane. Cu Claudiu Jojatu, un băiat în stare de radio.